Am revenit. Haideți pentru început să schimbăm tema asta, că nu-mi place. Să vedem ce teme avem aici, ce putem să alegem. Cu macOS, Wii, în Windows ar merge în Windows XP, ce Windows merge? Hai să punem pe acesta, hai să vedem. Aplicăm tema, sigur, asta, sigur, asta vreau. Instalăm tema, o să se schimbe toate iconurile, aduce puțin la Windows, zic ei, Windows XP dacă nu mă înșel. Altceva interesant pe aici, așa, am pus înapoi cardul meu preferat, aici avem să arăt că putem intra atât pe Facebook foarte ușor, cât și pe contul de Twitter, de pe PSP, foarte rapid, printr-un spot wireless, se conectează imediat și de acolo vei în contact cu prietenii de pe Twitter și celelalte rețele, dacă pe Facebook sau... Deja mi-am accesat contul, hai să vedem ce se mai întâmplă, cine m-a menționat, dacă m-a mai menționat. Da, interesant. Să vedem dacă am primit bun mesaj direct. Aici sunt mesajele directe, frumos, dar deocamdată ajunge. Hai să mai vedem. Deci pe Messenger putem să ne conectăm cu aplicația Buddy. Aici sunt diverse aplicații. Hai să vedem ce aplicație mai avea pe cardul acesta. Iarăși l-am schimbat. Ia să vedem. Menționez că am o versiune de soft Sparta și pot să mă joc absolut orice joc doresc. Multe programele, asta e foarte interesant, descarce aplicații, jocuri, plus să pun maps-uri, chiar interesant și asta, dacă ai acces la un hotspot wireless, îl poți folosi ca GPS. Hai să ne luăm. La fel nu-i folosit întreg ecranul, cam 2/3, da, asta e. Ia să vedem, găsim Focșane pe hartă. Suntem cam în Africa, dar nu-i nimic, ajungem și acasă. Am găsit România pe hartă și acum dăm zoom, se vede undeva și Vrancea, văd și Focșane, Marin, Ciușle, acolo am copilărit când eram mai mic, Focșane. Și am găsit harta Focșanului, ceea ce este destul de ok. Străduțele apar, putem schimba modul de vizualizare, dăm teren pe Google, hibrid, not available, suntem zoom-ul prea puternic, trebuie să ne mai întoarcem. În fine. Da, cam asta e și cu această aplicație. Mai este una asemănătoare. Am întors în meniu.
Da, haideți să vedem ce aplicații mai avem aici. Numai puțin. Global Zoom fără să vreau. Minesweeper, foarte ok. Spider, jocuri. Michael Jackson Experience. Da, destule jocuri ca să nu te plictisești. Frumușel și asta. Acesta e programul care se înseamnă cu cel anterior. Virtual Globe. Dacă aici nu este în plan, este cumva 3D. Lupul pământesc și ideea e cam aceeași. Deci foarte frumos, putem să vătim, putem să mergem la poli, de exemplu, ia în Groenlanda, ia să mărim. Varianta administrativ aparține de Danemarca, mașină. Hai să înghețare acolo. Hai să... Da. Primește informație. Cam asta e și cu... Da, cam asta e până în urmă. Ieșim și de aici. Ne-am făcut dambla. Asta era aplicația aia cu muzică online de la Sony, dar nu e activ în zona noastră. Nu e activ serviciu. Dar ar fi fost ok. Da, nu mai am spațiu pe care, din păcate, oricum nu este activ serviciu. Cam asta ar fi prezentarea de astăzi a PCP-ului. Deci nu mai avem mare lucru de văzut. Spațiu 0 kilobits pe cablu ăsta. Am înțeles. Aici ce-am filmat azi. Cu roboții am văzut mai devreme. Focă, ce saptan e mega muful ăsta? Stai, mediocrule, că poate e o bombă. Sunt curios, oare ce-i înăuntru? Să ne gândim logic. Hai da. A căzut din cer, amin. Poate e un fragment dintr-o stea. Da, poate e ciocafonul Lady Gaga. Nu știm, Da. nu știm. Poate e un intelectual. Făcă și mai... Am toate colecția vreo în 21 de episoade pe PCP. Se vede chiar bine. Poate-s doi intelectuali. Poate... Da. Îți bun de avut ăștia acolo când te plictisești. Cam asta ar fi pentru ziua de azi. Și mai este Skype-ul ca și aplicație funcțională. Dacă nici aici nu mai am spațiu, doar trebuie să-mi eliberez cardul. O vedem altă dată. Ok. La revedere.